Toate la fituri, cipere și torturi. Zice că m-a salvat ele, nu mi-a torturi. Când mă uit la ele, numai fițe și figuri. Dar pe cărca mea își mai plătește din facturi. Cheluțu, nu atât cheluțu. Dacă-l mai aud odată îi dau eu cheluțu. Știe toată lumea că-s mai tare decât hâțul. Dacă ăsta nu e hitul, zi-mi cuțu. Prima ședință de nota lui Cheluțu. Înnotă Cheluțu, înnotă Cheluțu, înnotă Cheluțu, înnotă Cheluțu, înnotă Cheluțu, înnotă Cheluțu. Yo, Shelly vs Gami Rap Battle. Ia. Atunci rămâne să ne vedem unii la ora. Gami, dă și mie anexa aia. Dă și mie anexa aia. Bă, dar ce aia? Bă, dar ridică-te și ia-ți. Bă, dar te-ai ungat frumos, nu te să-i arunci ca de schierat. Bă, dar ridică-te și ia-ți, ce s-o angajat, dau aer, de du-te. Ia auzi. A venit și rândul tău la Urenția. De ce să n-ai niciun ștou? Te crezi așa superior atât de des. Eu te-am făcut eu roșie! Nici scuze așa, cine te crezi? tot ce faci e de la mine. Copy-paste. Vă spre succes. Vin 3 zile morții mătii în gât să-ți put în gât. Vrei să ne certăm? Vrei scandal, scârbos. Cu frâza aia nu te ia nici măta în serios. Pe bibile, boss. Canalul tău fără fast gang, nici un pic de sos. Sute Shelly, mare și tu crezi nu pe țară. Morții, mătii.